bunica? Bunica. Da, păi să poate ceva. Să râzi tu de bunica? Dar frumos să râzi de bunica. Fii frumos. Că și-o râde de tine. Să știi că râde și de tine. Da. Râde de tine. Râde de tine. Nu numai tu să râzi de mine. Du-te, mă! Du-te, mă! Da, urma și plâns după râsul ăsta. Ce zici? Eu cred că a urmat plâns. Nu. Băi, ce faci? Scuipi acum? Hai să te șteargă bunica. Că bunica e de vină. Bunica e de vină, că nu trebuie să facă bunica așa ceva cu tine după masă. Așa e că nu. Trebuia să-ți respecti siesta. Trebuia să-ți respecti siesta, mă. Ia, pică. Pică. Gata, ia-o.